Salutare tuturor, am și un episod de Răzvan și așa facem videoclip super interesant, îmi pare rău că vorbesc mai încet, dar niște 10 dimineața, acum m-am trezit și astăzi o să facem tier list cu jucători de Free Fire. Înainte să facem acest videoclip, nu uitați să apăsați pe butonul like, acest videoclip o să fie încărcat numai cu tier list și cu jucători care unii nu-i cunosc, unii sunt slăbuți, unii nu se poate mai bine, unii bunicel, unul decent, unii foarte bun, unul de peste. Deci hai să vedem. Primul este OP Mădălini ăsta. Da, e OP Mădălină. Din păcate pe OP Mădălini m-am uitat la un singur live de-a lui și nu se pare cine știe ce e jucător, adică joacă bine. Dar pot să-l pun la... Nu-l cunosc pentru că nu m-am uitat foarte bine la live-urile lui să văd cât de bine joacă. Următorul este George. La George sunt și abonat, m-am uitat la câteva live-uri, joacă mai bine decât King Dani, pentru că l-am pus și pe el, chiar dacă e mai bunicel, mai slăbuț în abonați, chiar dacă nu e foarte sus, dar omul știe ce face. Pe Johnny l-aș pune la bunicel, l-aș pune se poate mai bine, dar bunicel, fraților, pentru că știe ce face, joacă bine, omul e pe treaba lui. King Dani. Pe King Dani l-aș pune la se poate mai bine, pentru că se poate chiar mai bine. Am și un prieten care a făcut rumor cu el înainte, intra la el pe live și avea moderator și dona, dar din păcate nu se mai uită la el și na. Deci joacă mai bine, pot să spun, prietenul meu decât el, dar se poate mai bine, gen, poate să, în câțiva ani poate să ajungă la decent sau chiar la bunicel. Și dacă vreți să mă reapuc de Free Fire, apăsați pe butonul like, să știți la acest videoclip 20 de like-uri, da, vreți să mă apuc de Free Fire iar. Ok, pe Ice Mario ăsta, da. Mă, la Ice Mario sunt și abonat, m-am uitat la foarte multe live-uri de-a lui, cred că 15-20 de live-uri. Sunt foarte mult abonat vechi, sunt cred că de un an și l-aș pune la decent. Chiar dacă el mai joacă cu squad-ul lui, cu guild-ul lui și îl mai car, asta joacă și el foarte bine. Deci l-aș pune la decent, este un jucător foarte bun. Nota 10 la acest jucător. Alex MKX. Bă, de Alex MKX nu prea îl cunosc, așa că o să pun la nu cunosc, că nu m-am uitat la live-urile lui. Nici măcar nu sunt abonat, nu că dau cu hate sau ceva, dar nu știu cum joacă. N-am decis să dau cu părere, să-i pun la slăbuța așa pe aiuri, știți? Deci, mai bine las așa. Flacără neagră. Flacără neagră îți dă potențial foarte bine pe YouTube. Joacă foarte bine, adică pe YouTube. A postat un video că și-a rupt mâna cu trotieta electrică și, fraților, el avea efectiv mâna ruptă și încă mai juca Free Fire și încă mai posta pe YouTube, așa că pentru chestia asta eu putea să-l pun la se poate mai bine, dar îl pun la decent, nu la bunicel îl pun. Fraților, deci e foarte bun băiatul, efectiv. Pentru asta aș pune la bunicel, pentru că își respectă abonații și încă postat când avea mâna ruptă și încă juca Free Fire, deci top de tot băiatul ăsta. Ok, hai să vedem. Flacără vie. Flacără vie, mă urmăresc foarte mult. Văd că postează mai mult pe Facebook ca Dante și ca ăștia. De-aia nu i-am pus pe Dante și pe Bosu, că nu e... Dante n-are canal de YouTube și Bosu nu-l găsesc, că știu că are canal, dar nu mai țin minte cum îl chemam. Bă, flacără, aș pune la decent, fraților, la decent, lângă Ice Mario. Joacă foarte bine, m-am uitat la live-urile lui, dar nu pot să comentez ceva mai mult de el, că nu prea am ce. KB Gabi, bă, la KB Gabi nu se pune problema, dar sincer, țin minte că acum câteva sezoane, până să mă las eu, nu jucam, el a făcut Grandmaster cu 5 stele parcă, sau la așa, tot Grandmasterul ăla a terminat și era destul de bun, așa că o să-l pun la foarte bun pentru că muncește și juca foarte bine atunci. E foarte bun, joacă bine băiatul, știe ce face, se poate chiar mai bine, câțiva ani poate să ajungă la the best. Mamă, știi pe cine am uitat să pun? Pe Ronaldo, bă, pe Ronaldo, dar nu am uitat și eu. Următorul frățior îl avem pe Bulls, Aka Dragoș.
bă, respect pe omul ăsta, nu mai am cuvinte să-i spun foarte bun. Aș spune la The Best, doar că gen mai are până acolo, pentru că a avut o perioadă în care s-a lăsat, dacă ții minte sau nu mai ții minte. Nu știu dacă s-a lăsat, până acum, dar cred că s-a lăsat. Și a avut o perioadă foarte proastă și dacă nu-l primeam la The Best, mă, la The Best, mă. Haide, Bulsule. Oricum, Bulls ne-a mândrit că a jucat foarte bine cu cei de la Albania. Ok, următor urmează Insider. Insider. Era să zic Insanity. Băi, Insider, nu știu ce mai face, dar la decent l-aș pune pe Insider pentru că joacă și el foarte bine, dar am auzit că are script sau ceva de genul. Dar nu știu dacă are script, mai probabil dacă are script l-aș pune la decent, dar las la decent, pentru că e decent, nu prea m-am uitat la el foarte mult. Asta e Rook, am pus și pe cineva străin, nu mai pot să zic nimic de Rook, The Best, clar unul dintre cei mai buni jucători. Vă dați seama cu script, cu macro, cu ce are el pe acolo, dar totuși e bun. Dar așa fără nimic, fără macro, fără de-astea, fi slăbuț rău de tot, dar îl pun la slăbuț. Păi ce e asta, frate? Păi folosești macro din astea. Nu se poate, gen, nu se poate efectiv să faci așa ceva gen. Racu, nu pot să-l pun la slab. Nu se poate mai bine. Nu mai joacă Free Fire, s-a lăsat. Nu știu ce naiba mai făcut. Până lângă King Dani, chiar dacă nu merită și puteam să-l pun la slăbuț, dar nici să nu fiu de ăla. Nu se mai joacă Free Fire, s-a lăsat. Nu știu ce e cu capul lui, se joacă alte jocuri, astea. Adică are canal de YouTube. Bravo, Roy, respect. Forță, dar s-a lăsat de Free Fire, deci ce pot să-l pun la... Nu prea juca foarte bine, dar a jucat decent. Pentru un jucător. Ok, următorul este Funaman. Funaman, clar că acolo îl bag la foarte bun. Este un jucător destul de bun. Zic că n-are niciun script, nimic. Joacă destul de bine. A jucat, țin minte că și că cu Albania, a jucat foarte bine, ne-a mândrit. Cred că a făcut el totul. Link Sebi atunci, nu mai țin minte acum cât timp. Da, mi se pare că am reacționat pe live. Sau cred că am șters live-ul, nu mai țin minte, dar cred că reacționaserăm pe live. Ok, ultimul este King Sebi. Bă, nu mai zic nimic, ăsta a fost King Sebi, Tech Best, joacă foarte bine. Îmi place că îi dădea trollul Dante, că bă, nu merge ăsta, nu merge mouse-ul, bă, știi? Și da, asta este un meci mai cox. Deci cam atât cu acest episod, sper că v-a plăcut, să apăsați butonul de like, cam atât și cu acest episod. Avem aici clasamentele Tech Best, adică King Sebi, foarte bun, Gabi, ăsta, Funaman și Pulsaca Dragoș. Decent Ice Mario, Flacără Vie și Insider. Apoi celălalt avem pe George și pe Flacără Neagră. Se poate mai bine King Dani și Rahu. Slăbuț Rook pentru că folosește script și macro. Și dacă l-aș pune la Tăbeș mi-aș lua mult hate. Și o să-mi iau de la fanii lui dacă va veni ceva englez pe aici. Dar folosește foarte mult macro și e ciudat să spui că omul ăsta e bun dacă nu e bun fără macro. Și nu-l cunosc. Este pe Mădălin și Alex, adică pe băieții nu-i cunosc, dar muzică joacă destul de bine. Și am uitat să-l pun pe Ronaldo. Cam ați cu acest episod și sper că v-a plăcut să apăsați pe like. Pa!